Fac un rucsac mare care are spate capac, față, buzunar, capac de buzunar, laterala buzunarului, lateral agenție, are de toate. Și îl voi dubla. Spatele l-am dublat cu un PITEX subțire, poate să fie Texon subțire, poate să fie și alte materiale. O să întind lipici și o să vă arăt cum am dublat, pentru că lateralele le voi dubla diferențiat. O să dublez tot. Spatele l-am dublat suplimentar, fața va fi asta, o punem așa ca să dăm puțin volum. Buzunarul va fi ăsta, îl punem și pe el așa ca să-i dăm puțin volum. Ia să pun și aici ca să fie mai mult volum, ok. Buzunarul o să fie mai jos. Capac de buzunar, capacul general, o să aibă un sistem de curele pe belciuge, cum n-am mai făcut și de asta și fac, că n-am mai făcut. O să vă arăt totul dublat. Să vă arăt despre lipit. În primul și în primul rând folosesc contact adeziv. E foarte bun. Întotdeauna la git, îl scutur destul și pe urmă îl torn în sticle de genul ăsta. Prenadezul se diluează cu toluen și ca atare îmi țin pensula în toluen. Eu folosesc un borcan de așa ceva, pe care îl acopăr cu un alt borcan, etanșează suficient de bine. Iată cum fac cu lipiciul. Nu o să vă arăt tot, pentru că e prea mult. O să vă arăt doar partea asta. Asta, da? Asta o să o pun aici. Ok. Un fel de treaptă aici. Treapta asta mă ajută foarte tare să întind lipiciul. Iată cum se face. Dau așa. După care întind prenadezul repede și uniform. Ok. Întotdeauna marginile sunt cele mai importante. Și întind întotdeauna prenadezul cu pensula, pentru că e mai lipicios, am învățat de la cineva. Eu am făcut multe sandale. Cine face sandale are nevoie de toată puterea unui lipici. Mai ales că eu vând la aceiași oameni de 30 de ani. Atenție, întotdeauna verificați să nu fie lipici, pentru că va ajunge pe față. Ok. Deci mă duc în colț. Fac foarte ușor. Mă duc în ăsta al colț. Fac foarte ușor. Dau asta deoparte. Pun placa. Deci întotdeauna curățați foarte bine să nu fie. Dar nu vă place să extrageți prenadezul dintr-o sticlă cu dop găurit, se poate din borcan. Le lăsăm la uscat, conform obiceiului. Ne întâlnim după ce se usucă. S-au uscat lipiciurile. Iată, nu mai prinde degetul. Urmează să presăm. Deci așezăm asta. După cum vedeți, avem toleranță destulă. Și șmecheria care e? Trebuie presat foarte bine. Eu folosesc roata asta, o improvizație. Și folosesc această foaie siliconică de la Ikea, care face două lucruri pentru mine. Distribuie uniform presiunea și nici nu rămân semne. Se vede că am tăiat fața mai mare decât era necesar. Și acum o să o tai direct pe dimensiuni și o să am muchii drepte și tranșante, exact cum trebuie.
Și o să vă arăt imediat diferența dintre fața asta dublată. E dublată cu o meșină subțire. Iată ce ținut are. În contextul în care asta se șifonează, se înmoaie, se îndoaie, e cârpoasă. Aceasta va fi fața rucsacului și are ținută foarte, foarte bună. Am dublat buzunarul. Laterala e dublată diferențiat pentru că o parte se îndoaie așa și una așa. Capacului am să-i fac o tăietură pentru că și el se va îndoi într-un fel anume. Cu groverul am să fac și un șanț mai apropiat. Am schimbat distanța, deci am șanțuri paralele. Asta înseamnă că și capacul se va îndoi așa, aici. Capacul va veni cusut aici și vreau să se îndoaie, să fie mai ușor. Fața e dublată integral. Laterala cea mare e dublată integral. Aceeași poveste, se va îndoi. Se va îndoi așa și se va îndoi foarte ușor și foarte bine. Spatele, țineți minte că are două părți. Are o parte în care, pe lângă dublura obișnuită, am și stiffener. Iată, se vede. Deci spatele e ca o șira spinerii, ca o coloană vertebrală, va ține tot obiectul la un loc. Capacul se îndoaie foarte frumos, totul e foarte frumos. O să dau toate semnele și o să vă arăt. Când fac un tipar nou, îl construiesc în timp ce îl fac. Așa că nu am putut să vă arăt accesoriile de la început, însă va veni cam așa. Ăsta e buzunarul, ăsta e capacul buzunarului. Pe capacul buzunarului vor veni acești biscuiți. Prin biscuiți vor trece aceste limbi. Și asta înseamnă că trebuie să le aduc în catarame aici. Am decis să pun cataramele cusute în felul ăsta. Așa. Și vor avea o gaică de genul ăsta. Ăsta este un rucsac al detaliilor. Da? O să mă apuc să pun cataramele, să vă arăt cum se face. Prima dată am să cos aceste găici. Pe urmă o să pun cataramele aici. Am catarame frumoase, de 2,5. Cu capacul e foarte simplu, să aibă biscuiți, există semne de găuri, dar deja știți că mie nu-mi place foarte mult să lucrez așa. Așa că eu am să pun astea pe lipitură. Mici semne pe colțuri se văd. Deci o să lipesc asta așa. Și asta așa. Și o să dau găuri. La cataramele de 2 o să le lipesc. Da, sunt lipite. Asta e lipită. Ca să fiu sigur că se lipește perfect, o să folosesc un os. E mult mai comod așa. Astea vor veni aici și aici. Semnele de tipar pot să fac direct, pentru că eu tot cu lipici voi lucra și când voi pune astea. Tararam, tararam. Tararam, tararam. Uite, sătura asta și cusăturile astea. O să ne întâlnim fix după, să vă arăt ce urmează. Am cusut așa cum am spus. Astea, după vechiul obicei, o să le lipesc, deși există și semnele de găuri.
Acum potrivim găurile astea de jos. Așa se bagă ațanac. Am o bătăturie. Iată. Deci. Iată. Fac pasul ăsta în sus. Am cusut astea. O să lărgim aici. Se va lărgi foarte frumos. Greutatea de metal. Trebuie să arăt foarte mult despre cum cos la asta. Perimetrul. O să îndoi, ca de obicei, asta. După ce o îndoi cu degetele și cu un patent, o să-mi fie mult mai ușor să cos aici. Așa. Știți regula, se pune pe greutate, se lipește cu magnețul. Ajută foarte tare să fie lipite. Deci aici, vreți nu vreți, dacă vreți să vă ușurați viața, va trebui să lipiți. Potrivim găurile. Și acum, oameni buni, cu suflet bun, o să coasem asta de aici. O să pun la a treia gaură, mă rog, când ne simplifică viața. O să încep să cos de aici. Și când o să ajung aici, o să cos și catarama. Da? Primul pas îl începem direct din dublu. Deci, l-ați văzut. Prima dată am mers în spate. Acum îl dublez mergând în față. După cum vedeți, am ajuns aici. Și vom coase prin această gaură. Am făcut pasul. Mergem în continuare. Nu dublăm pentru că urmează să mai fac o cusătură pe al doilea rând de găuri, pe astea, care va securiza perimetrul. Mă pot opri cu filmatul. Am ajuns aici. O punem și pe dânsa, că aia e. Deci, uite ce ușor coasem. Doamne, ce chinuială făcusem eu înainte. Dar voi nu o să mai vedeți. Și tot așa, oameni buni, până la capăt. Și e dă niște.
o să trebuiască să folosim osul. Apropo, osul ăsta mi l-am făcut singur, adică nu l-am cumpărat. Dar ce e mișto e că l-am făcut când nu știam că există scola asta. Ok. Închis așa. Gălcuit. Nu știu vouă cum vă place, dar mie tare mai place. A ieșit foarte bine, foarte, foarte bine. Am cusut astea, nu mai arăt. Urmează să coasem laterala, da? Dar înainte să coasem laterala, vrem să punem pe ea sistemul de strapuri, de curele. Astfel încât voi face ce fac eu dintotdeauna. În primul și în primul rând voi pune belciugele în asta. Deci aceste belciugele le voi lipi. După cum vedeți, am semne de găuri doar pe o parte. Asta înseamnă că o să găuresc după ce am lipit. Le dăm deoparte. Și aici vom pune niște biscuiți. Asta e o șmecherie de-a mea care îmi place mie foarte tare. Vom da cu lipici pe astea. O să trebuiască să țineți cont că semnele, adică belciugele, trebuie îndreptate în aceeași direcție. Înspre spatele rucsacului vor fi. Asta înseamnă că suntem atenți de două ori. Odată când le punem, deci e așa și în sus, da, se vede. Deci belciugul va veni aici și îl punem și pe ăsta altul, simetric, da? Eu văd semnele, voi o să vedeți semnele. Și ăsta e aici. Adică o să lipesc astea. O să le lipesc. Da? Le-am lipit. Ca de obicei folosim minunăția de os, care întărește șmecheria. Și vă arăt ceva ce eu fac întotdeauna, deși nu e absolut necesar. Mie îmi place foarte tare să se piardă asta, deci voi șerfui. Puteam să șerfuiesc și după, dar prefer să șerfuiesc acum. O să arate mai bine când le punem aici. Da? E limpede. Bun. Folosiți semnele de pe tipar ca să dați găuri. Iată, eu am semne aici și aici. Am găurit asta pentru că am prăducea foarte bună. O să găuresc și asta totodată, cum ar veni. Le-am pus potrivit pe găuri. Se vede că e găuriș aici. E foarte bune. Folosesc ori preducele Vuta, ori preducele de la un vietnamez pe numele lui Nguyen sau cum să... S-au dat foarte frumos găurile, le dăm. O să coasem, cum v-am spus, fața pe laterală sau invers. Trebuie să avem în vedere că astea, belciugele, se duc înspre spate. Deci,
Deci vom coase așa. Ne ajutăm ca de obicei de magnet și de greutate. Folosim ca întotdeauna această sulă ca să calăm găuri. Să vedem cum vine. Ca să nu îmi iasă, bag într-un cauciuc. Ok, am făcut acest pas. Ținați-le ca să rămână goale. Ne vom întâlni din nou când toată fața va fi cusută. Înainte să cos spatele o să fac ceva ce ar fi trebuit să fac de la început, dar cum v-am spus, eu fac tiparul în timpul ăsta, adică știu în mare ce trebuie să fac. Am mai făcut obiecte similare și acum le stabilesc detaliile, adică știu dimensiunile, știu proporțiile, știu foarte multe. Dar n-am știut asta. Asta ar putea fi cusută inclusiv la sfârșit, nu-i problema. Există modalități să dai găuri la urmă. Ia, uite, zici că e de la ei. Da. Aici dăm două găuri, că ăsta e spațiul. Am pus piesele astea, nu le-am cusut. Coasem spatele, o să-l încep acum. Îndoim ca să ne ajute. Asta e o cusătură mai neplăcută, că și se face cu o mână înăuntru, dar dacă vrei să câștigi tot volumul posibil, asta este soluția. Uite, Ana, fac câțiva pași. Am să-mi bag scalpul. Mi-am băgat scalpul. L-am băgat cu intenție. Să-ți comenteze lumea că Elia. Să-i fută în guri. Fiindcă e foarte greu să țin materialul, vă arăt o șmecherie. Uneori cos pe marginea mesei. Folosesc de faptul că mâna mea stângă știe să bage acum pur și simplu pe oriunde. Pentru că am cusut mult. Deci la modul ăsta se face. Acum, sincer vă spun, eu tot nu o să cos aici, o să mă duc să mă uit la un desen animat pe calculator. Ia uite. Când fac un tipar nou, nu știu exact unde vor veni toate părțile. De exemplu, nu știam de la început unde o să pun acest scut. Nu știam de la început unde o să pun acest scut, dar acum știu. O să-l pun aici și aici vor veni belciugele. Asta înseamnă că prima dată o să lipesc scutul. Am zgâriat de la început. Voi aveți toate aceste chestii de la început. Până se usucă puțin, o să pregătesc asta. Deci, în primul și în primul rând, o să bag în geantă. Ia să facem mai mic ca să vedeți mai bine. În primul rând, o să bag în geantă niște suporți pe care va sta această placă de găurit. Iată placa de găurit. O băgăm și pe dânsa. Placa de găurit e de aici până aici. Pentru că aici am un buzunar. Am să pun sub asta acest polistiren și iată că mie îmi stă acum asta drept. Da? Mi-e foarte ușor să pun această piesă, o punem simetric. Voi aveți tot ce vă trebuie, semne de găuri. Le dăm încoace, mai măsurăm o dată, 3,4, 3,4. Perfect. Pot să dau găurile. Eu le dau ochiometric. Vă puteți ajuta de un compas ca să dați semne. Da?
Să nu uităm că am înăuntru suporți, deci pot să găuresc ușor. Da, voi găuri așa. Bun. Asta e așa. Așa. Da, le lipim. Avem semnele de găuri. Semnele astea de găuri corespund cu aceste semne de găuri. Lipim. Pentru că eu am preducele foarte bune, o să lipesc aici. Dar ca întotdeauna, prima dată am să șerfuiesc această șmecherie. Îmi place să fie pierdută înspre fundul obiectului. Și așa mai departe. Am găurit astea. Acum vrem să punem piesele cu belciug. Ați văzut că n-am cusut. Asta e marea șmecherie a lipiciului. Te scutește de anumite lucruri. Se face totul mai repede. Deci câte rânduri de găuri nu am dat pentru că fac așa? Și acum ne punem pe astea. Avem semnele. Semnele sunt orientative. Semnele ne ajută ca să fim simetrici. Iată ce frumușel. Ok. Și acum folosim preducelele. Și așa mai departe. Verificăm dacă s-au dat găurile cu o sulă. Iată că intră. Iată că intră. Iată că intră. Aici nici nu se pune problema. Astea sunt cele mai adânci găuri. Dar mai e trecut. Nu vă pot arăta înăuntru. Și acum, când o să cos, o să-mi fie foarte, foarte ușor. Arăt un truc. Am mizerie pe masă, folosesc linia și trag mizeria în cutia asta. Astea pot fi tăiate cu un cutter. Dacă tai cu un cutter, încep tăieturile, nu mă duc până în capăt. Întorc și termin. Iese așa. Sau pot să folosesc o daltă chinezească de 2 lei, care lovesc o dată și încă o dată. Și face asta. Ne întâlnim după ce cos găicile. Trebuie să le gău. Găicile se măsoară așa. Deci se taie până când ajung la lungimea potrivită, dar cum arată aici. E exact cât să intre asta. Bine. Da? I have to place these buckles on these D-rings as easy as I can. So, of course, I will use glue. First, I'll spread the glue here. This is a keeper. It's easy to make it. You will have to try to make it perfect. Now I will glue this part. You see, it is well done, so it will stay here. If I want, I can place this directly here, but it is not as easy as I will show you. So I will use an extra D-ring for demonstration. It is exactly as big as the D-ring on the backpack.
And now I will make these holes. It is light glue. Of course, everybody has the hole signs on the pattern, but I can assure you it is faster this way and easier, of course. Now, because it is lightly glued, I have glue. I will spread another glue here. I will place it like this. I will match the holes. It's easy. It's easier when you do it. It's not as easy when you film it. So here. And of course now it will be very easy for me to stitch it because all the holes are aligned perfect like this, you see. Everything is like this. And I will glue it very, very easy. I will stitch it very, very easy. Ok, see you later. Aici, în ei vor intra aceste limbi. Deci am nevoie de o continuitate. Voi pune și un mâner la un moment dat. Și acum, cum se pune? Tot cu lipici. Deci dau semnele. Ok. Să zgâriu puțin pentru că vreau să țină. Numai în mijloc, nu trebuie să zgâri prea mult. Ok. Pensulul o păstrez în toluent, după cum de altfel știți. După cum vedeți, nu întind foarte mult. Iată, o pun aici, așa. Asta are mai puțin lipici, așa că am pus-o direct. Verificăm, dragilor și dragilor. Deci se vede, sunt centrate frumos, e perfect. Și așa mai departe. Facem și strapurile. Astea sunt pregăurite. Așa. Așa. Ciocănim. După ce coasem asta și eventual facem cusături și pe aici, o să venim și o să le prindem aici de spate. Am ajuns la capitolul la care trebuie să punem LOXX-urile. Vedem cât de bine putem. Că nu prea vedem. Și eu fac șmecheria asta. Ok. Avem cheița. Jumătatea cealaltă o punem aici. Pe urmă folosim cheița. Ok, accesorii absolutamente fabuloase. Îmi plac foarte, foarte mult.
Ok? Ne trebuie LOXX-uri pentru că altfel nu va funcționa această limbă. Deci LOXX-uri sau orice altceva. Catarama nu funcționează, este decor. Arată minunat însă. Și LOXX-urile sunt niște încheitori fabuloase. Da. N-ai nicio treabă, poți să faci ce vrei cu un LOXX din asta. Este super solid. Ok, mă opresc, vă arăt la gata. Am pus și al doilea LOXX, o să închid ca să vedeți cum e. Cam așa. O să mai trag de catarame, că văd că aici e loc prea mult. Așa, încă o gaură, că na. Așa merg lucrurile. Ok. Acum stă închis. Și bineînțeles că orice obiect se așează în timp. Aș putea să pun acum curelele de omăr, dar nu le pun. Pentru că o să inventez un mâner aici. Și trebuie să mă gândesc cum. Am două variante, să-l pun aici sau să-l pun aici. Aici, adică. Cred că o să-l pun aici. Cred că o să-l pun aici. Ok. Ne vedem mai târziu. M-am decis ce mâner să fac. O să fac un mâner pe care o să-l prind aici. Va să fie. Însă la bucata asta de piele dublată nu-mi place că are altă culoare. Astfel încât am să fac același lucru, însă din piele verde dublată cu pielea maro. Eu pot pentru că lucrez o piele relativ subțire pe care o dublez. Deci pur și simplu o să fac lipitura aici și pe urmă o să tai o bandă îngustă din bucata asta de piele pe care o să o cos în mijloc. Ați mai văzut, face un contrast foarte frumos, oricum trebuie cusut, deci treaba e oablă. Am o pensulă mai mică, evident o țin în toluen, ca să nu sar calul cu lipiciu pe bucata asta de piele, am să-mi trag o linie. Și acum încep să lipesc, e foarte simplu, mi se pensulele niște instrumente fabuloase. Lăsăm să se usuce, dublăm, chestii. Lasă mânerul, e așa, o să prefer să-l cos așa, ca să se vadă pe față linia asta frumoasă. Egalizez rațele, conform obiceiului. Și o să fac chestia asta drăguță, o să calez găurile cu ajutorul unui ac. Puteți să coaseți evident mânerul de la început. Că nu uitați, eu acum lucrez la două lucruri deodată, la rucsac și la tipar. Deci nu știam cum o să fie mânerul ăsta de la început. Știam că o să fie un mâner, dar nu știam exact cum o să fie. Mă opresc, am cusut și mânerul. Hai să vedem ce am făcut. Închidem această buniță. Închide ușor. Iată ce drăguț arată. Pentru că e la modul ăsta. Arată bine și așa, dar eu îl prefer așa. Așa arată, e perfect. Bun, am rămas dator cu ceva pe capac. O să fac două rânduri de cusătură care vor apărea pe tipar. O să rotunjesc puțin colțurile, lucru care va fi regăsit pe tipar. O să-mi fac două linii.
Am cusut aceste linii, arată excepțional, îmi place de nu pot. Acum trebuie să coasem acestea aici. Găurile se potrivesc, știm deja, și conform unui vechi și bun obicei, ne ajutăm de lipici. El doar ne ajută să coasem mai ușor. Punem aici. Toate găurile sunt potrivite. Plecăm din dublu. Primul. Dragilor și dragilor, ne întâlnim când e cusut și al doilea ăsta. Deci îl cos pe ăsta, îl cos pe ăsta, vă arăt la sfârșit. Am cusut astea. Ok. Ia uite ce frumos arată, închis. Și acum, în toată splendoarea lui, rucsacus splendidus. Mare și comod. Și mai ales foarte frumos. Încuietorile astea LOXX fac toate paralele.